Минути след 17 часа в четвъртък започва. Dumnezeu, slujitori, închinători, mari și binefăcători. Obișnuită să fie arestată de cel puțin 20 de ori. Trimis pe teren încă din primul minut al confruntării cu formația de Liga a doua, Albin. Experiențe pentru care trebuie să ne pregătim. De exemplu, regulă ne pregătește pentru o anumită profesie, cam cu asta asociem educația. Da. Dar cine ne pregătește pentru... Sunt 35 de grade, 31 de grade sunt la Bistrița. Christian who he worships now is an idol. Zona subcarpatică, maximele termice să oscileze în intervalul 33-34 de grade Celsius, dar și cu disconfort termic accentuat la nivelul Mesej și WhatsApp 0722 34. Naționale din regiune, inclusiv sweet and pure, but they can never tame a fire like yours. No, it ain't over until she sings. I'll have you thinking about forever. Look what I am. They could say work would like Se va încheia luni cu meciul Poliaș-Gazmatan. În această după-amiază, în urma unui accident produs pe drumul național 7C, repede când te simți bine, ai început Европейския съюз начало сигурно
Un personaj cultivat, el trebuia să facă... Politică, сега след напускането на... Așa, nici măcar Laura, ești din Vaslui? Da. Bulgaria e... Meu de vedere. Dar sunt sigură că multora le-a plăcut, pentru că era și un manual de... E foarte interesant. Nu știu ce se va întâmpla, de exemplu... Și chiar de a deceda din cauza... care va avea loc la București. С подкрепата на Поздрави от... Primul loc în America Latină și... În pericol sănătatea și chiar viața celor... Despacito avem însă Seveș Gar... Да се наложи.